de 3 anotimpuri într-o singură zi. Este alături de noi doamna Elena Mateescu, directorul ANM. Bună ziua, doamna Mateescu. La munte o să avem deja temperaturi de iarnă. Cum stăm în rest? Bun găsit, într-adevăr, mai ales de mâine, la altitudini mai mari de 1500 de metri, este posibil să vorbim și de precipitații care se pot transforma în lapoviță și ninsoare, având în vedere tiparul de vreme și schimbarea condițiilor meteorologice de la acest episod de vreme foarte călduroasă la un episod care va aduce temperaturi chiar și sub normele specifice datei din calendar în următoarele zile, în mod deosebit în jumătatea nordică a țării. Vorbim de o informare meteorologică de la ora 14 de astăzi până joi seară la ora 20. Vizează, așa cum menționam, schimbarea vremii și în special perioadele de instabilitate atmosferică deosebit de accentuate la început în partea de vest și centru a țării, de mâine și în sud și în sud-est. Vorbim de cantități de apă de 15-20 de litri pe metru pătrat, izolat 30-40 de litri pe metru pătrat, intensificări ale vântului cu viteză la rafală de 45-55 de km pe oră, iar pe creste chiar peste 70 de km pe oră. Iar de la ora 15 până mâine la ora 15 vorbim și de atenționarea meteorologică de cod galben, ce vizează zona Banatului, sudul Crișanei, Transilvania, dar și zona de munte, pentru că valorile cantităților de precipitații vor depăși de asemenea 20-25 de litri pe metru pătrat izolat, peste 40 de litri pe metru pătrat. Aversele vor avea caracter torențial. Torențial, așadar, mulțumesc, doamna Mateescu, pentru toate datele. Ați fost